Salutare, dragilor, și bine v-am găsit la lecția 1 din Învățăm notele la pian. Începem cu nota 2. Astăzi vom învăța toate cele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 note care reprezintă o octavă. O octavă. Și începem cu do de aici. Intrăm aici. Intrăm aici. Do este împărțit. Do este pe tot pianul. Și putem să cântăm foarte multe note cu do. Uitați. După ce v-am învățat toate notele de do, o să încercăm să descifrăm Deșteaptă-te române. O partitură simplă, versurile scrise de, bineînțeles, Andrei Mureșanu. Și aici avem toată partitura noastră. Eu pot să cânt o octavă întreagă. Vedeți? Do. Cum se aude. Foarte important, nu se țin niciodată mâinile așa, adică nu poți să cânti așa. Pentru că este, în primul rând este urât, iar în al doilea rând nu arată bine. Avem și cele 3 pedale. Pedala de susținere. A doua pedală care susține după ce scoți pedala de susținere și pedala 3 care face mai încet sunetul, chiar dacă pianul este la volumul maxim. Important este să avem și mișcarea salciei, care este așa, dar nu ține mâinile, niciodată nu ține mâinile așa. Nu este corect să le ținem așa. Mâinile se țin așa. Degetele. Degetul de aici trebuie să se audă. Și degetele așa trebuie ținute. Nici prea ridicate aici, ca și când am avea o minge și încercăm să flexăm. Dar și dacă eu aș lua acest mouse și aș ține așa degetele, mouse-ul ar pica. Și dacă aș ține așa degetele, puțin ridicate, cam așa, mouse-ul nu ar pica. Vedeți? De aceasta este foarte important să ținem degetele așa. Deci venim cu mișcarea salciei. Ne potrivim degetele pe pian. Și a doua notă care o vom învăța, do, este prima notă, este de dedesubtul primei clape negre. Clapele negre, casa cățiilor și casa pisicilor. Avem de aici până aici. Cel mai important lucru este că din casa cățiilor, care sunt cele două clape sus, noi de la clapa din stânga de sus, sau putem să ne dăm seama mai ușor care este do, putem să facem în felul următor. O să iau așa telefonul, nu știu cum să fac. Și aici vedeți că este o notă lângă. Asta este la. Nu știu dacă s-a văzut bine, dar avem, mereu când începem cu nota 2, avem do care este în dreapta, urcă, și si care este în stânga, care automat nota 2 se cântă cu mâna dreaptă, degetul 1. Cu degetul 1. Avem cele clapele negre și clapele tot negre. Casa câinilor și pisicilor. Avem nota do, prima notă din gamă, care deasupra ei este do diez, dar asta vom învăța în altă lecție. Sau nu știu.
și vom cânta Deșteaptă-te române. Avem 4 rânduri din câte vedeți. Noi vom cânta doar acest prim rând. Adică deșteaptă-te, deșteaptă-te. Adică asta. Am cântat cele 2 rânduri, așa că putem să cântăm și cele 2 rânduri în lecția următoare. Ca parte de început, nota do se află aici. Casa cățeilor, imediat cum coboră în stânga, este do. Cred că toată lumea știe unde se află do, așa că am o schemă a pianului care o să vin imediat cu ea. Din păcate nu am găsit schema, dar o să fac imediat acum pe o foaie. Nu cred că a ieșit cea mai schemă, dar după cum putem observa, aici avem nota do și aici nota si. Dacă noi punem această schemă pe pian, nota do aici și nota si, ne putem da seama, dacă nu aveți pian, eu așa. Ne putem da seama că aici este nota do, si, la, sol, fa, mi, re și do. Deci, întotdeauna pe un pian căutăm această octavă, octava din mijloc. Un sunet așa și un sunet mai ridicat. Adică, ne putem da seama că nota do este si, este vedeți, în stânga lui. Si. Urmează do, care automat vă faceți o schemă așa și puneți si. Do este, vedeți? O să aduc și o caiocul să vedeți mai bine. Din câte vedem, do este dedesubtul clapei negre. Și așa că si este în spatele lui do, din câte vedem. Adică si, do, clapa neagră. Aceasta este clapa neagră. Iar cu această schemă ne putem orienta la pian. Deci, am învățat deja unde se află nota do. V-am zis. Căutăm în mijloc. Și la cele 2 clape am o clapă neagră care este lângă clapa aceasta. Vedeți? Deci am clapa din stânga și din dreapta. Doar la cele 2 clape. Dedesubtul clapei din stânga cobor și îl găsesc pe do. Vedeți? Dacă urc este clapa neagră, dacă cobor este do. Și automat dedesubtul lui lângă do spre stânga este si. Sper că ați reținut schema. Așa. Și avem gama do și de la do 1. Este important să menționăm chestia asta. De la do 1 până la do 2, chestia a doua notă de 2, de do, este octavă. Și notele sunt do, re, mi, fa, sol, la, si și do. Da. Așa că următoarea notă din gama noastră este re. Nota re, după cum v-am zis, do se află dedesubtul clapei negre din stânga din cele 2 clape. Nota re se află în centrul clapelor negre, vedeți? Uitați, în centru. Și aici este nota re, în centrul clapelor negre. Mi se află și ea după. Stați puțin că am făcut ceva greșit. Mi fa nu are clapă neagră. Am greșit eu. Stați că am greșit. Am greșit. Puțin. Vedeți do, re între cele 2 clape.
Și tot în căsuța celor două clape se află mi, care este, aceasta nu este clapa neagră, deci nu o folosim. Aceasta am desenat-o din greșeală, cam așa. Și aici să zicem că avem un spațiu gol. Și mi și fa este aici, sunt două clape, una lângă alta, fără clapă negră între ele. De la fa pornim la cele 3 clape. Nota fa este chiar lângă nota mi. Vedeți? Ele nu au clape negre. Mi este, cum v-am spus, clapa neagră este deasupra lui mi și mi și automat ne putem da seama că aici, dacă nu avem clapa neagră, este mi și fa. Cum este si și do. Mi, fa, urmează nota sol. Cum ne putem... urmează nota fa. Fa este de dedesubtul clapei negre sau fa este aici lângă mi. Deci ele două se unesc. Ca să spun așa, sper că nu am colorat, deci dacă așa. Cele două se unesc. Mi este în stânga, iar fa este în dreapta, la urcare. Deci este la urcare. Uitați, o să și scriu. Este la urcare. Fa, sol. Cum ne putem da seama unde se află nota sol? Fa știm că este în dreapta, mi este în stânga, fa este în dreapta. Și dacă eu urc, ajung la nota asta. Și dacă pe asta o cobor, ajung la nota sol. Sau clapa neagră, deci cele 3 clape, prima clapă neagră din stânga de la cele 3, sau după fa, uitați, după fa, care este în dreapta lui, nu în dreapta lui, mi este în dreapta și mi este în stânga, automat după vine sol. Fa, sol. Vedeți, avem și schema. Vedeți? Fa, pam, sol, pam, pam, pam. Sol, urmează nota la. Sol, urcăm, sol, pam, la, sol, pam, la, la, este după sol. Sol, la, sol, la, sol, la. Și la, si, urcăm și ajungem la nota si, care și ea este tot așa. De la si ajungem la do, care este aceeași treabă, nu au clape negre. Și sper că ați reținut schema. Deci, să recapitulăm. Nota do, cum v-am arătat pe schemă, este în dreapta. Deci, noi aici nu ajungem la clapele care se aud așa. Noi suntem aici. Și aici este si și aici vine do. Do este în dreapta. După do urmează re. După re urmează mi. După mi urmează fa. După fa urmează bravo, sol, la, si și do. Acum, că am reținut cântecele, o să scriu pe, o să iau o foaie. O să iau încă o foaie, imediat. Și dacă nu credeți că ați înțeles schema pe care am făcut-o eu, căutați pe Google schemă pian. Sau schema notelor de la pian. Sau unde sunt așezate, unde este așezată fiecare notă la pian. Cu această foaie nouă vom scrie un cântecel. Și anume în pădurea cu alune. Știu că voi sunteți mai mari, mai mici, dar este primul cântecel care este ușor. Și avem așa. Și avem așa. Imediat. Am luat această carte și vom scrie notele. Eu voi scrie notele, adică mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol,
mi, sol, mi, do. Adică primul portativ. Mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, do, do. Urmează re, re, fa, re, fa, re, re, fa. Uitați. Adică mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, do, do, re, fa, mi, re, do. Adică mi, sol, un pădu, re, cu alune, aveau casă doi pitici. Vedeți? Re, fa, mi, re, do. Și acum să cântăm primul și al doilea portativ. Adică mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, do, re, fa, mi, re, do. Mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, re, fa, mi, re, do. Aceste note care le-am scris aici, punem ori 2. Pentru că le cântăm de 2 ori. În aceeași octavă. De la do la do. Urmează la, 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 fa. Adică la, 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 fa, sol, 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 mi. Adică sol, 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 mi, re, re, fa, re, fa. Adică la, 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 fa, sol, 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 mi, re, fa, mi, fa, sol, re, fa, mi, fa, sol. Mi, fa, sol. Și vine cam așa. La, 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 fa, sol, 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 mi, mi, re, fa, mi, fa, sol. La, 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 fa, sol, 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 mi, re, fa, mi, re, do. Deci acesta se repetă, doar că la, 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 fa, sol, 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 mi, re, fa, mi, fa, sol. La, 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 fa, sol, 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 mi, re, fa. Și până aici repetăm. Deci prima dată, repetarea. La, la, fa, sol, sol, mi, re, fa, mi, fa, sol, repetarea 1. La, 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 fa, sol, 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 mi, re, fa, repetarea 2. Re, fa. La, la, fa, sol, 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 mi, re, fa, mi, fa, sol. Și ăsta aici. Și vine re, fa, re, fa, mi, re, do. Ignorați ce am pus eu aici. Deci avem așa. Să cântăm. La, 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 fa, sol, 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 mi, re, fa, mi, fa, sol. Încă o dată. Ori 2. La, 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 fa, sol, sol, sol. Și acum îl mutăm pe ăsta aici. La, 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 fa, sol, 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 mi, re, fa, mi, re, do. Și o să mai scriu aici. Sol, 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 mi. Și tăiem aici ori 2. Și avem cam așa. O să cânt eu notele prima dată și după o să cânt și cu pian. Sunteți pregătiți? Mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, do. Re, fa, mi, re, do. Mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, do. Re, fa, mi, re, do. La, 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 fa, sol, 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 mi. Re, fa, mi, fa, sol.
la, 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 fa, sol, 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 mi, re, fa, mi, re, do. Acum o să cânte pianul. Pădurea cu alune. În pădurea cu alune. În pădurea cu alune. Cam aceasta a fost lecția 1 din învățarea octavei și do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Pentru mai multe întrebări scrieți-mi în comentarii, iar în lecția 2 vom încerca să învățăm primele 2 rânduri de la imnul nostru, Deșteaptă-te române. Așa că pentru lecția 2 asta a fost. Pentru întrebări scrieți în comentarii și ne vedem la lecția 2. Pa, pa!